Cred că vreau să știu dacă cineva nu mă aude sau ceva, Michel, cei care sunt în echipa mea, vă rog să-mi spuneți și voi, încercați să-mi păstrez textul aici pentru a căuta. Astăzi vom acoperi puțin despre scanarea feței, vom acoperi puțin despre scannerul Itovi. Bine, și tu ești ca și cum al meu e alb. Ce se întâmplă? Da, se numește o husă, oameni buni. Haideți! Mergeți la itovi.com și cumpărați unul, puteți fi încântați. Vom acoperi și modul în care ne prezentăm povestea. Și astăzi, o mare parte din ceea ce discutăm este valorificarea instrumentelor pe care le aveți, care este scannerul Itovi. Vorbiți puțin despre scanarea feței, dar cel mai important este cum folosiți efectiv aceste lucruri. Vrem să vă oferim câteva modalități pragmatice de a folosi acest lucru, apoi spre sfârșitul acestei sesiuni, cei care sunt încă cu noi aici. Veți primi un rezumat PDF cu un fel de fișă de înșelăciune dacă vreți și voi atașa asta în chat. Bine. Cred că putem atașa lucruri precum un PDF sau ceva de genul acesta în chat. Da. Michel, asigură-te că putem face asta. Dacă nu, voi face o captură de ecran, adică ar trebui să putem atașa. Da, poți încărca de pe computerul tău aici. Bine, cred că am făcut asta. Așa că voi face asta, am pregătit asta pe computerul meu. De asemenea, voi atașa un studiu de caz pe care l-am realizat, care este despre 10 moduri, în care oamenii și indivizii folosesc Itovi, așa că vreau să vă ofer multă valoare în timpul acestui webinar. Sper că va dura aproximativ 45 de minute, poate 60 de minute cel mult. Nu vreau să vă răpesc prea mult timp. Dar vreau să plecați și să spuneți, hei, a fost distractiv. Am învățat ceva nou. Facem câteva cadouri, așa că sperăm că știți, veți deveni un client cu o șansă de a câștiga ceva. Vom face niște PayPal doar. Bani lichizi de dat. Vom oferi câteva luni de scanare facială sau un scanner Itovi lunar sau vă lăsăm să alegeți. Așa că rămâneți pe fază pentru asta și ne vom distra. De asemenea, vreau să plecați simțindu-vă mai încrezători cu aceste instrumente, aceste lucruri pe care le aveți la dispoziție. Bine, așadar cu asta să trecem la treabă. Știu că avem multe de acoperit aici și, sincer, dacă sunt întrebări pe parcurs, vreau să vă simțiți total în largul vostru, să puneți acele întrebări și apoi le puteți arunca în chat și echipa noastră va fi pregătită să le abordeze sau cel puțin să le țină evidență, dacă are sens. Așa că am vrut să vă spun o mică poveste și aceasta este un fel de poveste fictivă, desigur, dar sper că are sens pentru că ce avem la dispoziție sunt aceste produse, aceste uleiuri și suplimente care sunt foarte puternice pentru indivizi. Știți, ele sunt alte persoane, sponsorii voștri, termenele limită. Știți cu toții că ele sunt alte persoane pe care încercați să le introduceți, poate nu. Există acel aspect, cum folosim asta în afacerea noastră. Cealaltă parte este cum eu și familia mea profităm de aceste instrumente cât mai bine posibil, nu-i așa? Am plătit pentru ele, vreau să le folosesc. Cum îmi vor influența viața și cum îmi schimb sănătatea în bine. Trebuie să ne amintim că uleiurile și suplimentele sunt produsele reale care îți îmbunătățesc viața. Bine, instrumentele te vor ajuta să valorifici asta și să te îndrepți în direcția corectă. Dar este acțiunea cea care contează cel mai mult. Bine, acțiunea este cea care contează cel mai mult. Așa că vreau să te gândești la asta pentru un minut. Bine, există această poveste cu vioara și poate ai auzit-o, dar imaginează-ți o vioară de renume mondial, o vioară atât de rară, încât colecționarii o asigură pentru milioane de dolari. Bine, o vioară de $1.000.000. Și pentru cei dintre voi, și nu am spus asta, care nu vorbiți bine engleza, vom continua să le luăm și să le punem în limba voastră maternă în grupurile de Facebook din care faceți parte. Așa că
Le-am spus portugheză, le-am spus spaniolă, dacă nu le vedeți acolo. Anunțați-ne! Managerii noștri de Facebook sperăm că le vor posta și ne vor ajuta să le aducem în mâinile voastre în limba voastră maternă. Bine? Indiferent, această înregistrare va fi trimisă prin e-mail tuturor. Așa că veți avea această înregistrare. Bine să o revedeți. Bine. Așa că avem această vioară de $1.000.000. Într-o noapte, un muzician intră pe scenă purtând vioara. Publicul ascultă în liniște și toată lumea știe că urmează să audă ceva extraordinar. Așa că știu că acesta este un vioară de $1.000.000. Dar apoi se întâmplă ceva ciudat. Muzicianul cântă la vioară. Aproape că se pregătește să cânte la ea. Și apoi pur și simplu o așează pe un suport. Așa că ei așteptau, anticiparea era acolo și apoi arată spre ea și vorbește despre lemn. Vorbește despre corzi. Cum au fost făcute, istoria viorii, valoarea și timp de 20 de minute continuă să vorbească despre această vioară. Și după 20 de minute ei încep să se uite la telefoanele lor, încep să plece, își dau seama că este doar o prelegere. Și nu cântă nici măcar o notă, așa că toată lumea începe să plece. Întrebându-se oarecum de ce am venit la acest eveniment, pentru că nimeni, știți, nu cumpără un bilet pentru a auzi despre o vioară, ei cumpără un bilet pentru a vedea ce poate face vioara, ce poate face persoana cu acea vioară. Și acum imaginați-vă un fel de al doilea muzician. Ea iese pe scenă și poartă aceeași vioară, de fapt o ridică. Fără nicio explicație, fără specificații despre acea vioară, fără nicio prelegere, pur și simplu începe să cânte. Așa că începe să cânte la această vioară. În câteva minute plâng, realizând că acesta este cel mai frumos lucru pe care l-au auzit vreodată. Zâmbind, amintindu-și lucruri din trecutul lor, având aceste sentimente trezite și instrumentul nu s-a schimbat, același instrument exact, dar persoana care îl folosește diferit este ce s-a schimbat, nu-i așa? Este ca și cum aș folosi acel instrument și exact asta se întâmplă. În afaceri, în fiecare zi, mulți dintre noi deținem, știi, unul dintre cele mai mari instrumente create vreodată, care este vocea noastră. Al doilea, probabil scannerul iTovi. Bine, ai scannerul iTovi, fața poate de asemenea cele mai puternice instrumente pe care le puteți folosi în afacerea voastră, știința, datele, tehnologia, și voi reveni la voce aici, dar voi mă concentra pe iTovi pentru un moment. Aveți toate aceste recomandări, dar uneori petrecem prea mult timp vorbind despre instrument. Iată raportul tău. Uităm să cântăm efectiv muzica. Bine, povestea transformării. A ceea ce ți s-a întâmplat în viața ta este cel mai important. De aceea am spus la început că vreau să vorbesc despre povești pentru tine, cu tine, pentru puțin timp. Și apoi voi reveni din nou. Există câteva lucruri de depănare pe care trebuie să le discutăm, niște chestii foarte de bază, dar nimeni nu se trezește dimineața sau în mijlocul nopții și spune: hei, vreau să mă uit la un raport astăzi. Vreau să știu, știi tu. Vreau să scanez, vreau să mă potrivesc, vreau să scanez fața cu iTobi, vreau să scanez cu iTobi. Nimeni nu se trezește gândindu-se la asta, nimeni nu se trezește gândindu-se: vreau tehnologie. Bine, vreau să am tehnologia în mâinile mele, dar se trezesc gândindu-se: vreau un somn mai bun. Vreau un somn mai bun. Vreau mai puțin stres. Bine, vreau mai multă încredere, vreau ajutor. Vreau speranță, vreau soluții. Se trezesc dorind toate aceste lucruri și astfel te uiți la... Ce înseamnă asta? Uneori vom scana și vom spune: produsul tău de top este magneziu. Bine, magneziul ajută la somn. Grozav, și se termină acolo, le-ai învățat ceva. Nu este cea mai bună modalitate de a face asta. Bine, îți voi arăta cea mai bună modalitate de a vorbi despre acele produse, cum să le introduci din raport. Oamenii vor mai multă energie, vor soluțiile pentru
simptomele pe care le experimentează. Trebuie să-ți amintești că, astfel încât scannerul oferă știință. Povestea scoate la iveală și evocă emoții și așadar, când aduci știința și emoția împreună, știința și povestea, bine, știința și povestea împreună, oamenii în sfârșit aud muzica. Bine, deci în seara asta pentru mulți dintre voi din UE sau astăzi este despre a vă ajuta să deveniți magicianul. Este despre a vă ajuta nu doar să știți cum să cântați la vioară, ci să vă ajutăm să cântați la vioară, dacă vreți, bine. Asta este despre ce vorbim înainte să intrăm în lucruri mai pragmatice și îmi place cumva acea analogie să facem un concurs. Bine, deci chiar acum mulți dintre voi ați comentat de unde sunteți. De fapt, vreau să te întreb ceva rapid. Care a fost momentul în care ai știut prima dată? Starea de bine ar putea să-ți schimbe viața cumva sau să schimbe viața cuiva. Bine, care a fost momentul în care ai știut despre peștera wellness? Suplimente, dietă, exerciții, uleiuri, orice ar fi, când ți-ai dat seama de asta? Lucrurile acelea, rețeta aceea ar putea să-ți schimbe viața sau ar putea să schimbe viața altcuiva. Începe să comentezi pe cei care sunt mai implicați. Vom lua numele tău și îl vom pune într-o roată de noroc și vom face un giveaway. Așa că te voi lăsa să alegi dacă deții un scanner ITOB. Și echipa mea îți adună numele chiar acum. Dacă deții un scanner ITOB și plătești lunar, poți alege să primești o lună gratuită sau $25 prin PayPal. Bine, vom trimite doar $25 prin PayPal dacă nu deții un scanner ITOB. Atunci poți obții doar PayPal, bine, dacă vrei. Cei care dețin unul pot alege dacă vor o lună gratuită sau dacă sunt plătiți pe viață. Dacă tocmai ai achitat, ai putea să primești $25. Amazon sau un cadou PayPal sau bani. Bine, în regulă. Așa că hai să facem asta. Voi comentați, o să le pun într-un testament aici și copiez asta și o să împărtășesc ecranul meu pentru că cred că e bine că urmăriți asta rapid. Împărtășește. Bine, puneți acele nume, toată lumea. Bine, hai să copiem asta. Bine, Michel, poți să-mi trimiți un mesaj? Poți să vezi ecranul meu? Sau oricine poate comenta și spune da. Bine, mulțumesc. Mulțumesc. Eu aș dori să învăț numele tău. Iohara. Și apoi să vedem, bine, cool, în regulă. Aici mergem pentru primul premiu de $25 PayPal. Îl vom trimite astăzi. Aici mergem. Este destul de distractiv. În regulă. Și fermierul. Bine, bună treabă. Ups. Merge aici și mi-au schimbat aspectul. Mary nu a fost în regulă. În regulă. Suntem din nou aici. Sper că înțelegeți cât de important este să folosiți instrumentele. Și dacă există o modalitate, există o strategie despre cum să o faceți. Bine. Așa că în regulă. Să sărim în asta. Avem altceva. S-ar putea chiar să las, apropo, dacă sunteți aici suficient de mult și sunteți foarte implicați. Aș putea oferi cuiva care este diamant sau mai sus doar pentru că aveți grupuri mari. Dacă sunteți aici și dacă ați urmărit asta, pentru a putea oferi un scanner ITO echipei tale. Bine? Asta ar putea fi ceva ce adăugăm puțin mai târziu. Bine. Așadar, am spus că voi reveni la voce și înainte să intrăm în secțiunea ITOB aici, există ceva ce fac foarte rar, dar vreau să fac din nou unul și este un curs de 3 zile. Și dacă ești interesat, anunță-mă, dar este un curs de 3 zile în care vorbim despre povestire și cum să-ți folosești vocea, care este instrumentul nostru pe care îl avem cu noi tot timpul. Și este doar pentru 30 de persoane, așa că pot lua doar 30 de persoane în acele 3 zile.
Este 2 ore pe zi și este vorba despre folosirea și construirea încrederii, este despre amplificarea celor mai bune părți din cine suntem în povestire și facem asta pe 1 iulie. 2, 3 sau poate că acela se va umple sau 1 august, 2 și 3, așa că te voi anunța. Dar dacă ești interesat de asta, doar trimite-mi un emoji. Costă $500, dar acoperă toate cele 3 zile și lasă-mă să știu, de exemplu, printr-un emoji cu inimă dacă ești interesat de asta și vom lua notă și poate vom lua legătura cu tine. Nu spun că vei avea unul dintre acele locuri, dar posibil. Bine, acesta este un principiu cu 88 de clape pe care câțiva dintre membrii echipei mele îl cunosc. Dar este vorba despre, construirea încrederii. Este foarte greu să transmiți mesajele noastre altor oameni și poveștile noastre altor oameni și poți fi o persoană inteligentă și să știi totul despre orice. Dar dacă nu poți elabora, enunța, dicta, cu grijă, cu artă, demonstra această poveste și să o transmiți și să o portretizezi în modul corect, atunci acea structură este complicată și este greu pentru cineva să înțeleagă și să urmeze dacă nu provoci și nu trezești emoții pentru povestea ta. Atunci este vorba doar de partea logică, nu-i așa? Și sunt multe de discutat. Trebuie să navigăm aici și încerc să vorbesc puțin mai încet, așa că spune-mi dacă vorbesc prea repede. Dar ideea este că fiecare dintre voi are o poveste de spus. Și ideea este să perfecționăm acea poveste. Bine, și să nu o uităm. Ce i-a ajutat pe alții să devină entuziasmați de ITO sau entuziasmați de produsele tale sau de ceea ce faci este povestea ta. Așa că oamenii rar cumpără din cauza informațiilor. De exemplu, ți-am spus despre magneziu, magneziul ajută la somn. Versus, pentru prima dată în 3 ani, fiica mea a dormit toată noaptea. Bine, observă că sunt câteva pauze acolo. Am subliniat și este o poveste mai degrabă decât... Da, înțelegi că magneziul, produsul tău de top din raportul tău, ajută la somn față de magneziul a ajutat-o pe fiica mea în ultimii 3 ani și a fost așa de când a început să ia magneziu. A fost incredibil. Deci acea poveste este corectă sau folosești povestea altora. Bine, Jane, în linia mea descendentă are un fiu care era atât de îngrijorat de această problemă de durere de cap pe care o avea și a durat poate o lună sau 2, în timp ce acest fiu, încerca să-și dea seama de viața lui. Menta a venit în ajutor și pe parcursul timpului în care a fost foarte consecvent folosind menta zilnic. Acea durere de cap a început să diminueze. Bine, deci folosirea acestui lucru ajută acum. Ce faci cu raportul este când scanezi pe cineva. A doua zi, după ce începi să picuri informații, despre aceste produse, ce pot face ele, informația nu îi va determina să cumpere produse doar de una singură. De asemenea, trebuie să înțelegi cum funcționează aceste produse pentru tine și familia ta și să le documentezi. Bine, există o rețetă completă despre cum să documentezi povești și cum să legi un cuvânt precum căpșună, orice ar fi, cu o poveste, cum putem descoperi asta împreună. Dar există modalități de a te asigura că transmiți mesajul corect. Bine, așa că vrei să documentezi orice mic lucru care funcționează în viața ta într-un caiet, documentat și asta va deveni o poveste. Bine, și te voi ajuta să scrii acele povești dacă vrei. Deci există o formulă în 3 părți și din nou asta te va ajuta să creezi povești mai bune cu scannerul Itobi, intrând mai mult în cum folosesc acest lucru. Când scanezi pe cineva, acesta este primul lucru pe care trebuie să-l faci și apoi trebuie să descoperi ce pot face acele produse pentru ei. Dacă ești nou, vrei să stai lângă client, îl scanezi și înveți împreună cu el.
citește descrierile produselor și învață despre ele. Apoi vrei să spui povestea. Deci, în loc să spui că produsul tău de top este din nou lavanda. Bravo, lavanda face asta. Informații grozave doar. Vrei să spui. Spune-mi ce se întâmplă în ultima vreme. Bine, știi că lavanda este produsul lor de top. Întrebarea ta ar trebui să fie: spune-mi ce se întâmplă în ultima vreme în viața ta. Bine, asta doar le permite să se conecteze. Este vorba despre a-i învăța, este descoperirea lor, așa că oamenii își amintesc poveștile mai mult decât rapoartele. Bine, oamenii împărtășesc povești mai mult decât rapoarte. Oamenii cumpără din povești mai mult decât din rapoarte. Așa că vreau să te gândești la asta. Spune-mi ce se întâmplă. Acum, un sfat profesionist este ca înainte să le scanezi, să-i întrebi și cum te simți în ultima vreme, foarte general. Bine, când arăți spre produsul de top după ce scanează lavanda sau oricare ar fi acele produse, atunci arăți spre câteva dintre ele, ca și cum ai spune: hei, spune-mi ce se întâmplă în ultima vreme în viața ta. Și ei vor arăta și vor începe, știi? Asta e ca și cum voi doi descoperiți împreună. Asta e partea a doua. Bine, vrei să le oferi, știi, niște informații bune despre ce pot face, dar vrei cu adevărat să asculți, așa că apoi vrei să îi înveți. Acesta este următorul lucru. Acum acesta este un testimonial prost. De exemplu, am scanat și am obținut lavandă. Ce ai obținut? Știi, hei, am primit același raport săptămâna trecută. Asta nu este cu adevărat un testimonial. Sau mai degrabă despre lavandă. Eram epuizat, copleșit, nu dormeam bine, dormeam prost. Dintr-un motiv oarecare, ceea ce am descoperit în ultimele 3 săptămâni este că lavanda tot apărea aici și colo. Și pe măsură ce am profitat de asta, povestea pe care mi-o spunea mă făcea să mă gândesc: bine, o să încep să folosesc mai mult lavanda. 3 săptămâni mai târziu m-am simțit din nou eu însumi. Și asta este cam ceea ce știi că a făcut pentru mine. Aceasta este o formulă. Este o formulă pe care să o folosești. Deci care este situația în care ne aflăm? Care este situația în care te afli când scanezi pe cineva? Hai să descoperim asta împreună, apoi să acționăm. Bine, acționează. Și apoi care sunt rezultatele? Bine, care sunt rezultatele? Bine, o să mă opresc aici și o să-ți dau fișa de ajutor, desigur, așa cum am spus înainte. Dar hai să facem un alt concurs cu această întrebare, totuși. Vreau să întreb, care a fost cel mai surprinzător rezultat al unei scanări pe care l-ai primit vreodată? Bine, începeți să adăugați acele comentarii acolo. Care este cel mai surprinzător rezultat al unei scanări pe care l-ați primit vreodată? Poate fi amuzant. Acesta poate fi emoționant. Dar oferiți-ne puține informații despre asta și după aceea nu citiți comentariile altor persoane. Care este cel mai surprinzător rezultat al unei scanări pe care l-ați primit vreodată? Acum, în timp ce faceți asta, vom discuta puțin despre scanarea feței și apoi o altă formulă cu scanarea feței și apoi vreau să trecem prin, din nou, doar câteva lucruri de depănare. Poate ne ajutați să înțelegem ce experimentați voi. Și apoi să continuăm puțin de acolo și să facem un alt concurs. Bine, să facem. Împărtășesc ecranul meu. Citesc câteva dintre acestea aici. Este uimitor. Vă mulțumesc foarte mult tuturor pentru că ați împărtășit câteva dintre aceste gânduri. Și da, eu iubesc asta. Și știți, cu cât suntem mai avansați în afacerea voastră și cu cât faceți asta de mai mult timp, știți asta, nu vreți să păreți un vânzător. Nu vreți să păreți cineva care împinge produse către alții. Înțeleg că vreți mai degrabă să construiți valoarea, astfel încât să atrageți oamenii către produsele și experiența voastră. Totul se reduce la faptul că aveți ceva grozav pe care doriți să-l împărtășiți cu oamenii și doriți să-l faceți cunoscut în lume. E ca și cum fac asta? Și de aceea, acolo se luptă majoritatea oamenilor, cea mai mare problemă pe care o au oamenii în vânzări. Chiar dacă, din nou, nu vorbim cu adevărat despre vânzări, dar cea mai mare problemă pe care o au oamenii este că nu știu de unde să înceapă. Așa că s-ar putea să simțiți asta ca și cum vreau să vorbesc despre aceste produse.
Nu vreau să fiu acea persoană și nu știu de unde să încep. Vești grozave, toată lumea, scanarea facială Itovi, scannerul Itovi. Stârnește și evocă curiozitate. Curiozitate. Se transferă în conversații. Bine, în conversații se transferă la cumpărarea de către cei care erau interesați să achiziționeze. Bine, dar este acea parte a conversațiilor cu care uneori ne luptăm. De aceea cred că vocea noastră contează cu adevărat aici. Bine, mulțumesc pentru toate acestea. Hai să împărtășim ecranul meu aici. Și îmi place să citesc unele dintre acestea. Unele dintre ele au fost foarte emoționante. Apropo, doar am aruncat o privire la asta. Port această inimă când împărtășesc ecranul meu aici. Pentru că soția mea a avut cancer la sân și ea a învins. Asta. Mai avem câteva. Acum se simte grozav și pe spatele acestuia scrie, știți, luptăm cu toții pentru tine, Whitney. Ceea ce este tare. Dar mama mea vitregă a decedat acum 5 zile și m-a ajutat să cresc de când aveam 11 ani. Și a fost neașteptat și așa că fac un omagiu pentru ea și soția mea, pentru că înmormântarea ei este mâine. Bine, a fost un mod sobru de a spune apoi, hai să ne distrăm. Vestea bună este că mama mea vitregă a luptat cu cancerul timp de 14 ani, chiar dacă a fost neașteptat. A suferit timp de 14 ani, cu întreruperi. Acum este într-un loc mult mai bun și nu mai suferă, iar mâine vom sărbători viața ei. Așa că, țineți asta în minte. Bine, vom mulțumi pentru că sunteți prietenii mei, voi vom oferi. Alegerea voastră de ceva. Bine, așa că oricine câștigă poate alege să câștige o husă Itobe, care costă $35 pe site-ul nostru. Sunt la fel ca aceste huse cool. Și când voi renunța vreodată la acest caz, vreau să te învăț ceva despre cum îl folosesc oamenii. Dacă nu știi, îmi ia 2 secunde. Dar trebuie să folosești ceva pentru a transporta uleiurile sau produsele tale bine. Dacă nu ai uleiuri, unele companii pe care le oferim mi-au spus să nu vând nici măcar uleiuri esențiale, doar suplimente. Deci, atâta timp cât ai niște produse cu tine, acest caz conține 15 mostre mici. Bine, ideea este că pot crea un grup de produse și să scanez doar pentru aceste 15 uleiuri și îți voi arăta cazul când opresc partajarea ecranului meu. Puțin mai mare, dar poți scana doar pentru acel grup și apoi oricare produse apar în grup. Poți să le oferi o mostră chiar atunci și acolo. Dacă scanezi doar pentru 15 uleiuri, de exemplu, durează doar aproximativ 15 secunde. Este super rapid. Deci oricum ține minte asta. Este o modalitate excelentă de a face o scanare gratuită în mișcare. Bine, sper că ți-ai găsit numele aici doar pentru distracție. Să facem o scanare, poți alege carcasa Itovi, o husă și un șnur sau $25 PayPal. Bine, îl vom trimite astăzi. Iată-ne. Fața Itovi sau, scuzați-mă, carcasa Itovi. Husa și mâneca sau șnurul costă cam $50. Valoare de lucruri. Carmen Martinez. Carmen Martinez, foarte bine. Foarte, foarte bine. Bine, asta e distractiv. Bine, aici este da. Iată acest, știi, un fel de husă. Și apoi carcasa arată așa și poți scana, știi, pentru acele produse și apoi avem un șnur pentru a-l pune pe el. Deci, din nou, Carmen te va lăsa să alegi dacă vrei acel pachet. Îl vom trimite gratuit sau $25 PayPal. Bine. Bine, să revenim puțin la asta, doar urmând un fel de agenda aici. Bine. Deci avem că fața, pot să vorbesc despre asta rapid?
Am avut scanarea feței de aproximativ 3 luni. Nu este acolo unde ne dorim să fie. Bine, nu este. Sunt foarte transparent cu oamenii. Când am lansat prima dată scanarea feței, era exact acolo unde ne doream să fie. Suntem cam cu o lună în urmă, speram să avem mult mai mult, dar vestea bună este că echipa noastră descoperă din ce în ce mai multe de la baza noastră actuală de clienți care folosesc asta zilnic. Ce le place, ce nu le place, și acea lună ne-a oferit mai multă pârghie pentru a-l face chiar mai bun decât urma să fie. Deci, va fi grozav. Este bine și este grozav acum în multe feluri. Grozav în multe feluri. Bine, și unele, totul va fi uimitor. Bine, sperăm că veți avea puțină răbdare cu noi. Acum, ca folosești scanarea facială în cel mai bun mod posibil. Bine, cu Tovi am discutat despre scanarea în persoană. Când scanezi pe cineva, urmează cu ei a doua zi și trimite-le produsul de top sau un videoclip sau un articol despre produsul de top pentru care au scanat, așteaptă 3 zile și trimite-le un alt videoclip sau un articol despre al doilea produs de top pentru care au scanat, așteaptă 3 zile, fă al treilea, al patrulea, al cincilea. Ne simțim foarte puternic în legătură cu această abordare. Dacă scanezi 50 de persoane într-o lună sau în orice moment, ar trebui să înscrii 3 persoane pe livrare automată în fiecare lună. Cu scanarea facială, modul de utilizare este diferit. Este o modalitate excelentă de a o trimite acolo pentru a angaja oamenii care nu sunt activi. Bine, poate oameni care nu sunt foarte activi în achiziții în ultima vreme. Bine, aici. Iată o scanare gratuită. Cealaltă modalitate de a o face este să o trimiți de la distanță și oamenilor care fac lucruri minunate. Este un stimulant. Hai să-ți trimitem o scanare de la distanță pentru persoanele care sunt pe livrare automată. Bine, s-ar putea să epuizezi multe dintre scanările tale. Pentru că primești 40 de scanări gratuite sau 40 de scanări gratuite pentru a trimite oamenilor scanări nelimitate pentru tine pe un anumit plan, dacă plătești $10 în plus. Primești 300 de scanări pentru a trimite oamenilor și apoi nelimitat pentru tine. Deci depinde doar de planul pe care îl dorești. Ideea este să găsești ce funcționează pentru tine, câte ai nevoie, dar câteva moduri diferite sunt să reimplici oamenii sau să trimiți oamenilor care fac lucruri minunate și vrei să-i recompensezi. Beneficiul scanării faciale este că nu trebuie să fii în persoană. Poți trimite unei persoane sau unui grup de oameni un singur link de utilizat pe care îl pot folosi iar și iar în fiecare lună automat și nu trebuie să-l retrimiți. Se va debloca în fiecare lună calendaristică. De exemplu, am un prieten pe strada aceasta. El și soția lui adoră scanarea facială ITO. Ei au vrut să folosească scanarea facială o lună, așa că i-am dat-o. Mi-au trimis un mesaj. Putem face asta din nou? Sigur, ești vecinul meu. Absolut. Uite, chiar am să-ți dau asta ca să o poți folosi în fiecare lună. Așa că le-am trimis un nou link și am activat butonul mic. Am spus recurring. Bine, recurring înseamnă că va fi un link deblocat pe care îl vor primi în fiecare lună calendaristică pentru a-l putea folosi pentru el și soția lui. Acum, dacă ar vrea să folosească acel link, poate pentru copilul său, nu contează. I-am dat doar un link de folosit care oferă 2 scanări faciale gratuite. Am vorbit cu o persoană din Polonia, acum o săptămână și jumătate, care mi-a spus că au trimis-o unui grup de Facebook de 15 persoane pe care le au în acel grup și au spus: primul venit, primul servit, acesta conține 15 scanări. Așa că acea persoană a creat un link care a permis ca acel link sau cod să fie folosit de 15 ori. Acea 16-a persoană care încearcă să folosească acel link nu va reuși. Bine, deci primele 15 care îl folosesc, minunat. A 16-a persoană încearcă. Nu funcționează. Asta înseamnă că primele 15 persoane l-au folosit deja. Partea interesantă este că ea a spus: hei, primele 15 care folosesc asta și achiziționează asta primesc lucrul gratuit. Este ceva de genul:
nu mi-amintesc, un fel de stimulant. Și a fost un lucru grozav pentru ea să facă gratuit, pentru ca alte persoane să obțină o scanare facială gratuită pe propriul telefon cu Apple și Android acum în RPBG. Tehnologie, este uimitor unde ne îndreptăm cu acest lucru. Acum unii dintre voi se întreabă dacă această scanare facială îmi reține fața. Nu. De fapt, nici măcar pe propriul dispozitiv. Poți să găsești imaginea feței tale? Nu putem găsi imaginea feței tale. Totul este de identificat, foarte, foarte privat. Bine, lucrul interesant este că acei 15 indivizi care au folosit această scanare facială, persoana care a trimis linkul, ea întotdeauna va avea acele rapoarte individuale de scanare pe telefonul ei. Bine, deci ea poate apoi să discute cu ei despre rapoarte. Acei 15 indivizi care nu dețin scanarea facială nu plătesc pentru ea. Au descărcat aplicația gratuit și au făcut scanarea facială pe propriul telefon, au primit raportul și vor avea întotdeauna raportul pe telefonul lor. Bine, acum ceea ce ne îndreptăm spre aici în câteva săptămâni este o modalitate, o poveste mai bună de spus care spune povestea acestor probleme sau două pe care ar trebui să te concentrezi. Iată un protocol de 30 de zile de utilizat, pentru că este o scanare lunară pe care o poți trimite oamenilor sau ai putea să le trimiți una în fiecare săptămână dacă dorești, de câte ori vrei. Manual. Vrem să spunem o poveste. Vrem să le oferim un protocol de utilizat. Ce ar trebui să fac? Toată lumea vrea să li se facă ceva, nu-i așa? Ca și cum aș vrea doar să fie făcut pentru mine, nu vreau să mă îngrijorez de nimic. Trebuie să fii capabil să le oferi cel mai probabil cât mai puțin de făcut posibil. Bine, și încercăm să ajutăm să facem asta. Așadar, acel protocol și acele produse care apar la oamenii pe care îi scanezi sau care fac scanările pe cont propriu, telefon. Sperăm că vom avea suficientă încredere că pot să se descurce și să știe cum să folosească acele produse. Ceea ce nu vrem este, nu vrem să-ți copleșim clienții. Ți-am spus că faci o treabă destul de bună, făcând totul destul de simplu totuși. Scanarea facială iTobi este puțin prea simplă acum. Și alte produse de pe piață sunt mult prea complexe. Așa că ne întâlnim la mijloc. Facem ceea ce auzim acum de la voi, cei care îl folosiți. Așa că vă mulțumim foarte mult pentru acest feedback. Vrem doar să continuăm să-l facem din ce în ce mai valoros. Bine, din ce în ce mai valoros. Așa că, revenind la momentul în care scanați alte persoane cu scanarea facială, va exista un model pe care veți dori să-l urmați. Cu tine și familia ta, dar și cu alte persoane mai mult decât cu fața iTobi sau scannerul. Scannerul folosește tehnologia GSR bioresonanță. Trimite frecvențe electrice subtile corpului tău de sute de ori în timpul scanării pentru că Tobi a preluat toate produsele tale și a încărcat acele frecvențe. Bine, acele suplimente individuale, uleiuri, toate au o frecvență unică. Deci, diferența dintre aceasta și scanarea facială este simplă. Cum răspunzi la frecvențele produselor? Ce este cel mai probabil să absorbi? Ei bine, cum răspunzi la frecvențele produselor și le potrivești oarecum? Deoarece și corpurile noastre au o frecvență în ele. Nu este un instrument de diagnostic. Trebuie să spun că scanarea facială iTobi nu este nici ea un instrument de diagnostic. Scanarea facială iTobi nu arată cum răspunzi la frecvențele produselor. Arată cum răspunzi la viață. Bine, cum răspunzi la mediul tău? Ce este? Ce poveste ne spune asta? Apoi spunem bine, așa funcționezi, ritmul tău cardiac, variabilitatea ritmului cardiac, sarcina ta cardiacă, sistemul tău cardiovascular, scorul tău, scorul de bunăstare, vârsta ta de bunăstare, tensiunea ta arterială aproximativ. Bine, acestea sunt metrici. Acest lucru va spune o poveste. Țineți cont că tensiunea arterială este aproximativ 93% precisă. Bine, tot restul este mult mai precis. Dar cu cât faci asta mai mult, cu atât mai mult se apropie de 99,9. Bine, cu cât faci asta mai mult, cu atât mai mult îți va arăta unde să mergi. Fii atent dacă observi de-a lungul timpului.
De aceea, scanarea feței este modele de căutat ce se întâmplă de-a lungul timpului. Atunci vei putea spune bine ce pot face în legătură cu asta. Corect, aici intervin protocoalele, o soluție gata făcută. Fața ei Toby, scannerul Toby, este modul în care răspunzi la acele frecvențe. Deci este puțin diferit acum, iei totul și ne întoarcem la început înainte să încheiem aici și vom face câteva alte cadouri. Acum avem aceste instrumente, cum folosim și valorificăm vocea noastră. Bine, ești tu ca muzician. Așadar, permitem să-ți dau câteva indicii în timpul părților importante. Când explici raportul cuiva sau suplimentele tale sau produsele tale sau povestea ta. Doar o notă rapidă. Cel mai bun lucru de făcut este să faci o pauză după o parte importantă, care oferă ascultătorului timp să reflecteze asupra punctului anterior. Bine, deci ritmul tău de vorbire va fi destul de rapid în timpul părților neimportante și a lucrurilor mai logistice pe care trebuie să le spui și să le scoți acolo, ca și cum ai vorbi acum, nu este super, oricum nu super important. Și apoi, în timpul informațiilor importante, încetinești și faci o pauză în timpul informațiilor importante. Bine, dacă are sens acum volumul creează de asemenea încredere. Deci, cu cât ești mai tare dintr-un motiv sau altul, asta invocă încredere. Totuși, nu vrei să fii un vorbitor rapid și tare. Asta e enervant. Corect, dar când discuți despre ceva foarte important, dacă poți să-ți ridici puțin vocea, asta va evoca încredere în ceea ce spui. Pentru că dacă ești de genul, da, știi tu, uleiurile și suplimentele funcționează foarte bine pentru mine. Vocea mea nu sună foarte încrezătoare, nu-i așa? E cam liniștită. Dar uleiurile, suplimentele mi-au schimbat viața, nu-i așa? Există lucruri legate de ele. Deci vorbesc despre vocea ta acum, voi aveți acest scanner uimitor al feței, cum veți transmite povestea voastră și o veți lega pe toate împreună? Melodia ta contează, melodia vocii tale contează cu adevărat. Nu vrei să fii monoton și să vorbești așa tot timpul sau vei plictisi oamenii de moarte, nu-i așa? Dar dacă te distrezi și melodia ta și ești de parcă ai cânta, de aceea oamenii își amintesc cântecele, pentru că există o melodie în ele. Oamenii își amintesc vocea ta. Dacă există o melodie în ea, bine. Și pauzând din nou, pauzând, este atât de important și ascultarea este mai importantă. Ascultarea este mai importantă. Bine, când oamenii vorbesc, nu te gândi la ce vei spune în continuare, ci ascultă-i cu adevărat. Este important. Bine. Și apoi repetă. Este în regulă să repeți lucrurile. Și cu cât ai mai multă repetiție în povestea ta, cu atât mai bine. Doar subliniază cu adevărat acolo. Bine, să facem un concurs și apoi să încheiem aici. Vreau și înainte să închei și înainte de acest concurs, vreau cu adevărat să discut câteva lucruri. Deci, dacă deții un scanner I2B, acestea sunt doar lucruri pe care trebuie să le clarificăm. Dacă deții un scanner I2B și vrei să faci upgrade la scanarea facială, mergi la itob.com pentru moment și adaugă-l în coș. Nu ori încerca să o faci în aplicație. Dacă o faci în aplicație, este în regulă și așa. Dar poate ar trebui să te gândești să o faci direct prin itob.com. Bine, mai ales dacă cineva te-a recomandat. Și pentru scannerul facial există un log pe itob.com unde poți pune linkul lor dacă te-au recomandat. De asemenea, Jona, care sunt câteva întrebări pe care le au oamenii, pe care crezi că ar trebui să le abordăm rapid? Și poate să le arunci în chat sau... Dacă vrei să ridici mâna, lasă-mă să vorbesc dacă asta funcționează. Da. Bine, John, continuă. Care sunt câteva lucruri despre care putem discuta cu serviciul clienții? Și
și apoi văd că se ridică și câteva mâini, dar John, se pare că nu ești pe mut. Ar trebui să poți vorbi aici. Kimberly, o să văd dacă asta funcționează pentru tine. Nu pare să funcționeze pentru Jonah. Bună, mă auzi? Da, doamnă. Bine, am făcut recent un evenimentul cu vânzători și a fost foarte aglomerat. Și așa, am achiziționat scanarea facială de la tine la retreat-ul de leadership. Sigur, îmi place. Îmi place scanarea facială. Oricum, așa că am programat rezultatele pe Zoom. Și așa am avut câțiva oameni care nu s-au prezentat la Zoom-urile lor și unul care nu a răspuns deloc după ce am spus, hei, îmi pare rău, am ratat Zoom-ul tău. Ai recomanda să trimit un scurt videoclip cu primul lucru care a apărut la ei, în rezultatele lor ca un alt tip de urmărire și doar să spun, hei, acesta este unul dintre elementele pe care le văd că ar putea să te ajute. Da, Kimber, aceasta este o întrebare excelentă, la fel cu scannerul iTOB. Poți urma aceeași rețetă cu persoanele care primesc acea scanare facială gratuită. Absolut. Deci, în privința asta ai o părere diferită, nu-i așa? Încă ai primele lor 5 produse. Ai putea chiar să filtrezi și să vezi primele 10, dar asta e o modalitate excelentă de a-i reangaja a doua zi după ce îi scanezi sau fac acel scan facial sau poate 3 zile mai târziu. Și le trimiți un mesaj, hei, am crezut că asta este interesant, să o numim Jane. Hei, Jane, am crezut că asta este interesant. Acest produs care a apărut în raportul tău, poate alegi primul, poate este al 5-lea, nu contează, acest produs care a venit din raportul tău. Tocmai am aflat că face asta și am descoperit că atunci când l-am folosit a făcut și asta, deci Phil a simțit, a găsit. Este ceva ce poți folosi întotdeauna cu oamenii. Phil simt la fel ca tine. Ce am descoperit este sau ce am simțit a fost asta și asta și ce am descoperit a fost asta și asta. Deci, simt ce spui tu. Simt ce spui. Sau Johnny a simțit la fel și ceea ce amândoi am descoperit a fost asta. Așa că Phil a simțit și a descoperit și dacă poți folosi o altă persoană acolo în afară de tine, simt că a funcționat foarte bine. Aceasta este o scuză pentru a reangaja pe cineva, Kimberly. Perfect, băieți. Vreau să menționez asta cu ceea ce a spus Kimberly și asta făceam la aceste evenimente din Polonia și toate evenimentele la care mergem, pe care le-ați putea face și voi cu scanarea facială. Ceea ce înseamnă că aveți ocazia să mergeți la expoziții, organizând un eveniment pe Zoom. Orice de la distanță, orice în persoană, pentru a permite oamenilor să scaneze un cod QR. Pentru a face o scanare facială chiar atunci și acolo, sau să le oferiți un cod pe care îl creați. Puteți face toate acestea cu scanarea facială iTOB. Bine, puteți crea un cod pe care să-l oferiți pentru o scanare gratuită pentru oameni, ceea ce îi implică. Odată ce fac asta, voi le introduceți produse pe care le pot apoi, știți voi, să le învețe. Dar din nou, sunteți nebuni. Nu trebuie să le cereți să scaneze chiar atunci, în persoană, dacă sunteți la un expo, puteți spune, hei, iată un cod. Luați acest cod, folosiți-vă propriul telefon, scanați, doar asigurați-vă că există o iluminare bună și veți primi un raport și să discutăm despre asta și acum aveți informațiile unei persoane pentru a le urmări, băieți. Nu devine mai ușor de atât. Nu le spuneți oamenilor să-și lase numărul de telefon și un nume. Știți, este doar scanarea unui cod QR. Obțineți o scanare facială gratuită și apoi puteți să-i urmăriți. Ce mod grozav de a avea potențiali clienți care să se îndrepte către... Bine. Hei, ții, Da. pot să-ți dau o mărturie? Deci, am scanat un prieten și cred că a făcut-o doar pentru... cred că doar ca să mă liniștească. Dar a apărut ceva în raport care indica faptul că ficatul ei nu funcționa bine. Da. A ajuns la spital 2 săptămâni mai târziu cu insuficiență hepatică acută.
Așa că m-a sunat după ce a ieșit din spital și a spus: ar fi trebuit să fiu atentă. Te rog, Doamne Dumnezeule. Și eu am zis: bine, povestește-mi. Și literalmente a ajuns la spital inconștientă câteva zile. Și acum se recuperează de la această problemă pe care a avut-o din cauza unui canal biliar blocat. Și așa că este în recuperare. Și așa că aseară m-a rugat să fac o altă scanare pentru a vedea ce altceva se întâmplă în corpul ei. Wow! Da, îmi place asta și totul indică spre ceva dacă ești atent. E greu să ne ascultăm. Corpul la fel de des, cum majoritatea dintre noi spunem să-ți asculți corpul. Știi? Mai ales copiilor noștri să-și asculte corpul. Nu este întotdeauna ușor și s-ar putea să avem ceva ce... De fapt, nu putem asculta. S-ar putea să nu cred că sunt stresat, dar s-ar putea să fiu stresat, corpul meu ar putea fi stresat. S-ar putea să nu am X zilii sau să cred că le am, dar corpul meu știe că le am și astfel există modalități de a asculta aceste tipare, Kimber. Asta e. Mulțumesc pentru că ai împărtășit asta. Da, mulțumesc. Îmi pare rău. Nepoții mei alergau pe aici. Cum? Mă auzi acum? Bine, avem timp să arătăm rapid tuturor în chat cum să facă o scanare de la distanță folosind linkul lor. Cred că sunt câțiva oameni aici care se confruntă cu dificultăți. Dacă putem, poate să îi ajutăm să treacă prin asta. Este un proces destul de simplu. Spune mai puțin, prietene. Bine. Așa că rapid voi. Știu că am vorbit deja de o oră acum și așa că dacă vreți să rămâneți, vom face câteva extrageri suplimentare, dar să trecem prin asta. Așa că dacă nu vedeți scanarea feței pe telefonul vostru, atunci aplicația voastră nu este actualizată, actualizați aplicația. Ce veți observa sunt câteva lucruri aici. Apăsați pe scanarea feței, puteți să mă scanați pe mine. Aș putea scana o listă de contacte. Bine, pe oricine din lista mea de contacte aici. Voi ieși rapid din asta ca să nu vedeți persoanele. Pot crea un nou individ și să scanez, așa că puteți scana în persoană în aceste 3 moduri. Bine, sau pot face o scanare de la distanță. Scanare. Acest lucru îmi arată că am 284 de scanări disponibile. Bine, în timpul acestei luni calendaristice. Bine, asta este pentru că am 300 de scanări la distanță pe lună. Voi oferi oricui este pe acest apel. Puteți spune că puteți împărtăși asta cu echipa voastră sau puteți face propriul vostru scan facial. Dar voi crea unul pentru toată lumea care ascultă în primul 50 de persoane. Bine. Care doresc să folosească acest link îl pot folosi. Bine, odată ce a 50 și una persoană încearcă să-l folosească, nu va funcționa. Din nou, vreau să vă arăt că practic creez ceea ce vreau. Dacă aș vrea din nou să creez doar 2 persoane, ar putea folosi asta. Atunci aș pune 2 persoane. Bine, cum v-am spus despre familia de pe stradă, dacă vreau să spun că 50 de persoane ar putea folosi același cod și același link în fiecare lună, atunci aș comuta această parte de jos. Vedeți unde scrie recurent activat. Și apoi pot alege și o dată de expirare. Bine, deci vreau ca toată lumea să poată folosi asta până pe 17 iulie. Bine. Acum această înregistrare va fi resetată pentru mulți oameni, așa că înainte să o vizioneze voi cei care sunteți în direct. Cred că voi meritați să primiți asta primii, așa că fie trimiteți asta cuiva dacă deja dețineți unul, fie folosiți-l voi înșivă. Simțiți-vă liber să faceți ce doriți cu el. Dar acum urmăriți, voi apăsa pe creează link. Bine. Acum există 2 moduri de a folosi cuponul, bine folosiți linkul. Deci, oricine dorește să folosească asta, va trebui să descarce aplicația Itobi gratuit. Apăsați scanare facială și apoi veți vedea un buton care spune, practic, răscumpără. Bine, puteți răscumpăra introducând acest cod 2HCJOG. Acest cod va oferi cuiva o scanare facială gratuită. Dacă doresc să facă și o poză cu codul QR, funcționează și asta.
Bine, pentru a începe scanarea aproape imediat. Așadar, dacă aș fi în locul vostru, aș face o captură de ecran, aș face pur și simplu o poză cu telefonul mobil chiar acum și apoi când terminăm, mergeți să faceți o scanare facială. Bine, primii 50 de oameni. Așa se face. Deci, dacă aș vrea să împărtășesc asta cu voi prin e-mail sau printr-un mesaj, aș apăsa doar acel buton de acolo. Sau aș putea chiar să împărtășesc doar codul QR. Așadar, iată linkul de partajare. Aici jos, din nou, dacă aș vrea să trimit asta cuiva prin mesaj sau să-l trimit prin e-mail sau să-l pun pe Facebook, știți, există acest buton de copiere în colțul din stânga jos. Am un iPhone. Este cum vreți voi să faceți asta. Acest lucru le va oferi acelor persoane un link gratuit acum. Lăsați-mă să vă arăt unde să căutați acele linkuri dacă apăsați butonul de meniu pe telefonul vostru mobil. Bine, așadar, iată pagina voastră principală de acasă. Apăsați butonul de meniu, care este în partea de sus stânga. Derulați în jos și apăsați pe linkurile de scanare la distanță. Veți putea vedea că 0 din 50 de persoane au folosit acest link până acum. Site-ul lor, nu cred că văd ecranul tău. Așteaptă. Ce? Da. Jada. Nu. Îmi spui asta abia acum. Oh, bine, stați puțin toată lumea. E nebunie. Nimeni nu a văzut ecranul meu tot timpul. Bine, puteți vedea ecranul meu acum. John. Da, putem vedea roata ta, deci da, putem vedea ecranul tău acum, bine. Doamne, bine. Ei bine, m-ați auzit spunând asta, dar eu am trecut prin toată chestia asta. Bine. Naiba. Bine, deci fața, îmi cer scuze tuturor. Acesta era ceea ce era pe ecranul meu, deci fața poate. Ai aplicația, apasă pe linkul fața poate, lista mea de contacte, creează nou. Aceste 3 îți vor permite practic să faci o scanare în persoană. Scanarea de la distanță este modul în care trimiți un link altcuiva. Așa că, auzi, vezi aici pe vârf, așa, scrie disponibil pentru 82. Vreau să creez un link pentru cineva, pot alege această opțiune oricine cu linkul. Asta înseamnă că oricine poate folosi acest link. Bine, sau pot alege un client sau pot crea un client nou. Bine, pentru că sunt mulți oameni pe acest Zoom, o să spun doar că oricine poate folosi acest link și primele 50 de persoane. Adică făceam toate acestea tot timpul cât vorbeam. E amuzant, primele 50 de persoane pot folosi acest. Bine, și apoi pot spune bine, acesta este recurent sau nu recurent și apoi pot seta expirarea aici jos. Acesta va expira pe 17 iulie. Bine. Salut, scuze. Da. Pot să le arăt și celor care în prezent nu au scanare facială, cum să facă, cum să răscumpere link-ul, sunt. Da. Pot să faci și asta. Da, deci dacă nu deții scanarea facială și cineva ți-o trimite, ceea ce trebuie să faci este să te asiguri că scanarea facială este afișată aici și în loc de asta ecran. Există un să vedem, Da, pot să fac asta aici, să facem asta. Ei bine, înainte să fac asta, lasă-mă să-ți arăt unde să te uiți la linkurile de scanare de la distanță și îți voi da acest cod. Așa că vreau să faceți o poză cu asta. Asta spuneam înainte. Faceți o poză cu asta și primele 50 de persoane care folosesc asta pot să facă o scanare facială gratuită pe care o poți împărtăși cu alte persoane. Bine, deci acel cod de link, există 2 moduri de a-l răscumpăra. Introduceți acel cod sau folosiți codul QR. Așa că acum, ce voi face și... Din nou, aceasta va expira pe 17 iulie și puteți vedea aici în meniul din stânga sus. Și dau click pe linkurile de scanare la distanță. Puteți vedea pe oricine care l-a folosit vreodată. Dacă au folosit linkul, atunci le arată adresa de e-mail acolo. Știi? Deci, acesta este doar un cont demo, dar oricum, lasă-mă să-ți arăt. Lasă-mă să mă deconectez din acesta. Bine, deci pentru că acum sunt deconectat. Cred că există o modalitate de a arăta asta foarte repede. Ți-am trimis și PDF-ul pentru ghidul de flux de scanare la distanță pentru client pe
Slack, ți l-am trimis în mesaj direct. Poți folosi și pe acela, Bine, prin text sau ce? este pe Slack-ul nostru, ți l-am trimis în mesaj direct. Bine, voi primiți un fragment de parcă totul noi. Dar e în regulă. Nu avem nimic de ascuns aici. Bine. Bine, deci da, practic asta este ceea ce am vrut să-ți arăt. Deci, odată ce descarci aplicația, vei vedea acest buton de scanare de la distanță. Aici este unde trebuie să apeși. Și apoi, clienții tăi vor vedea asta. Sunt două modalități, nu-i așa? Ei pot scana acel cod QR sau pot introduce codul. Bine, codul este din nou acel cod pe care ți l-am trimis, pe care ar fi trebuit să-l fotografiați. Asta este ceea ce veți face când apăsați pe introducere cod sau puteți folosi codul QR. Este atât de simplu după aceea. Vei merge doar. Ei vor face doar o scanare facială gratuită. Vreau doar să mă asigur că iluminarea este bună. Și apoi, da, vei avea întotdeauna acel raport al individului în telefonul tău și ei vor avea întotdeauna asta în telefonul lor. Așa că atunci când vă uitați la scanările anterioare, nu veți vedea doar scanările voastre ITO-B, dar puteți și să glisați și să vedeți scanările faciale. Dar da, așa funcționează. E destul de simplu. Bine, deci vor merge să se asigure că derulează în jos pe această pagină. Unii oameni ratează. Ei apasă pe Start Scan de mai multe ori, dar nu știu că trebuie să deruleze puțin în jos și să apese pe acele două butoane. Michel, probabil ar trebui să rezolvăm asta. Și apoi, da, deci destul de impresionant. Poți întotdeauna să intri în acele rapoarte anterioare și să te uiți la rapoartele lor de asemenea, cu scanarea feței sau tendințe. Și poți arăta tendințe prin faptul că poți vedea că există un ritm cardiac chiar acolo. Poți arăta tendințe prin diferite metrici. Bine. Deci dacă vreți și acest PDF, haideți, vi-l voi da și vouă. Bine, mă grăbesc să opresc partajarea și apoi haideți să opresc partajarea telefonului meu. Începeți să oglindiți și apoi să facem extragerea. Bine, cu această extragere. Ați fost atât de minunați, atât de răbdători. Am depășit timpul, vom alege 3 persoane diferite. Prima persoană, de fapt, să le facem pe toate la fel și să mă asigur că îi includ pe toți aici. Michel, toată lumea, aceasta este actualizată. Fine. Bine, acum dacă ați câștigat deja și atunci vom face altfel. Bine, deci acesta este... Veți primi alegerea dumneavoastră de 3 luni gratuite de scanare facială ITO-B sau scannerul ITO-B. Bine, 3 luni gratuite dacă nu aveți niciunul dintre acestea, puteți alege sau un credit PayPal de $50. Bine, vom face 3 dintre acestea chiar acum. Și apoi, al 4-lea, ultimul, vom face ceva puțin interesant aici. Să vedem, este cineva aici un diamant sau mai sus? Și dacă ne dai un da în comentarii. Să vedem aici. Nu sunt diamante și mai sus aici. Bine. Ei bine. Am manifestat în fiecare zi. Da. Minunat, Emma. Bine. Hai să facem asta, aceste 3, dacă cineva este să-mi spună. Știu că în ultimul am avut câțiva, în ultimul webinar pe care l-am făcut. Mai sunt 2 aici. Vreau neapărat să mă asigur că le obțin pe acelea. Okay. Founder in Poland. Heck yeah. Manifest în fiecare zi. Îmi place asta. Se va întâmpla. Bine. Din nou, 3 luni gratuite de scanare facială sau 3 luni gratuite de scanner ITO. Acum s-ar putea să deții deja asta, nu-i așa? S-ar putea să vrei doar $50 de la PayPal. Așa că
Hai să facem 3 câștigători, unul după altul, și apoi voi încheia prin a încărca toate aceste PDF-uri, un rezumat al acestora, și apoi vom ieși din... Bine. Genova sau Geneva. Îmi place asta. Bună treabă, prietene. Anunțați-ne, vom ține evidența tuturor acestor lucruri. Avem o echipă care mă ajută aici. Următorul câștigător. Jennifer, aproape că am spus Stephanie, dar cred că e Jennifer. Bună treabă, Jennifer. Bine, și ultimul, dar nu cel din urmă. Cine va câștiga, cine va fi ultimul câștigător aici? Bine, avem asta. E o provocare, Karen. Bine, bună treabă voi toți. Grozavă treabă. Voi mă ajutați. Scrieți asta. Bine, să nu mai împărtășim acum. O să vă trimit toate aceste PDF-uri foarte repede. Bine. Este întotdeauna chiar acolo. Bine. Să începem. Să trecem la discuții. Voi veți dori să căutați acestea în chat și le puteți împărtăși cu echipele voastre dacă nu sunt traduse. Și dacă le doriți traduse, căutați-le în grupul de Facebook din care faceți parte. Bine, parte din al vostru. Grup aici. Bine, deci. Chat apăsând semnul plus. Încărcare de pe calculatorul meu. Bine, iată primul care este. Studiul de caz Itovi. Bine. 10 moduri. Itovi a ajutat indivizii și ce au învățat din asta. Bine, deci există PDF-ul următorul. Este ghidul de teren care este webinarul pe care l-am făcut astăzi. Practic un rezumat al acestuia. Bine, este un... Ups, tocmai am scăpat ceva. Este ghidul de teren. Ultimul este ce mi-a trimis Michel acum. Și de fapt avem asta tradus deja în diferite limbi. Deci dacă mergi la Itov, dar ți-l voi trimite oricum. Dacă mergi la Itov. Să vedem, am făcut. Acolo noi. Accesați.com și faceți click pe resurse. Veți putea găsi acolo o mulțime de conținut care vă va ajuta, mai ales în limba dumneavoastră maternă. Bine, deci, acum, Mimi a spus că nu te lasă să deschizi. Se întâmplă asta și altcuiva. Acum mă întreb, care dintre ele ghid de teren? Chantel, te-a lăsat să le deschizi? Bine, toate s-au deschis pentru tine, cel puțin în toate dintre ele. Bine, toți ceilalți le pot deschide, Mimi. Poate vrei să încerci într-un alt mod. Poate pe telefonul tău în loc de computer. Dar da, ar trebui să fie aici. Pentru toată lumea. Trebuie să te uiți în sus pe chat. Dacă derulezi în sus, vei vedea toate PDF-urile acolo. Deci, bine, cu asta din nou, această înregistrare se întoarce la toată lumea. Serviciul clienții este suportitovi.com. Avem și numărul nostru de telefon acolo. Deci dacă derulezi în jos pe itov.com, puteți derula în jos până la sfârșit pentru a găsi informațiile noastre de contact. Ne puteți suna sau ne puteți trimite un e-mail la suportitovi.com. Vă vom ajuta. Ne puteți trimite un e-mail în limba dumneavoastră maternă. Suntem aici pentru a vă ajuta. Avem de asemenea un grup de constructori de afaceri Itovi. Nu am fost activ în ultimele 90 de zile sau cam așa ceva, dar eu sunt pe cale să încep să adaug mai mult conținut acolo pentru indivizi. Așa că aveți răbdare cu asta. Da. Vă mulțumim foarte mult că v-ați alăturat nouă. Există alte întrebări? Simțiți-vă liber să vă deconectați dacă doriți să rămâneți și să puneți una sau două întrebări. Simțiți-vă liber să o faceți, mi-ar plăcea să răspund la orice în prezent. Așa că, ce faceți pentru reducerea sau abonamentul anual trimestrial? Da, aș face o reducere. Ați face o reducere pentru abonamentul anual sau trimestrial? Cred că știu cam ce vreți să spuneți acolo. Cu scanarea facială avem doar opțiunea lunară, dar vom lansa o opțiune anuală, însă nu un plan pe viață. Și asta va veni în aproximativ o lună. Deci da, Alison, dacă vrei să-mi spui la ce te referi despre trimestrial.
reduceri, dar da, dacă plătiți anual pentru scanarea facială, veți avea o mică reducere pentru asta. Deci când vom lansa opțiunea anuală, vom trimite un e-mail tuturor spunând: hei, dacă doriți să plătiți anual acum, puteți și iată o reducere. Karen, da, să notăm asta, Michelle, Jona, și să trimitem un e-mail. Ei, Karen, fișierele noastre. De asemenea, motivul pentru care nu putem face un plan pe viață cu scanarea facială este pentru că, față nelimitată, am putea face un plan de 10 ani, știți, dacă doriți să faceți ceva de genul acesta, sau poate de 5 ani, dar nu putem face pe viață. Dar putem analiza un plan de 5 ani cu siguranță și să facem ceva ca un pro redus pentru asta. Este doar foarte diferit de scanarea facială Toby. Deci costurile, totul este doar diferit. Allison, da, el a cumpărat-o pe a ta direct. Alte întrebări? Karen îți va trimite un e-mail cu asta. Dacă ai un alt grup, cum ar fi o linie de jos mare, și ești cauftând, vreau doar să vii să ne antrenezi și știi, poate să adaugi valoare grupului nostru. Anunță-ne la support out of Toby Calm. Mi-ar plăcea să am 10 sau mai multe persoane în acel grup, mai degrabă decât doar 3, doar din cauza timpului meu. Dacă ești din nou interesat de valorificarea și amplificarea vocii tale, extensiv, practic, incomod, tip experiență, atunci da. Dă-ne emoji-ul tău inimă emoji dacă ești interesat să fii unul dintre acei 30 de indivizi. Acea experiență bine. Asta te va ajuta să-ți spui povestea și să ai mai multă încredere în folosirea vocii tale. Bine, cum ai explica diferența dintre scanarea facială și scanarea tradițională în persoană? În ceea ce privește validarea rezultatelor. Da, grozav. Întrebare excelentă. Deci avem scannerul Toby pe care îl cunoașteți. Tehnologia GSR, răspunsul galvanic al pielii, există de peste 100 de ani. Bine, oamenii înțeleg bioresonanța sau bioimpedanța. Este mai mult despre bioresonanță, care sunt biomarcări. Deci, cum funcționează în esență este că corpurile noastre au un interval sănătos de frecvențe. Deci, vorbesc acum despre scannerul iToby și răspundeți pur și simplu la frecvențele acelor produse. Este un fel de test de detector de minciuni. Bine. Suntem capabili să spunem cum răspundeți la frecvențele acestor produse, bazat în principal pe dietă, stres și somn. Apoi spunem bine, ați avut un răspuns mai extrem la frecvențele acestor produse, să le afișăm în ordine. Bine, primul, al doilea, al treilea, al patrulea și, în timp, vei observa unele asemănări ale produselor care apar din ce în ce mai des, în special atunci când te scanezi singur. Acelea care știința este foarte validată, există de mult timp și, deși nu este un instrument de diagnostic, ajută la indicarea unei povești despre cum te descurci în acel moment, făcând o fotografie instantanee a ta, experiența ta cu frecvențele acelor produse și, de asemenea, frecvențele corpului tău în acel moment. Acea știință există de mult timp. Vreau doar să clarific asta. Se găsește în alte dispozitive medicale. Poți să te uiți la ea. Uită-te la răspunsul galvanic al pielii și apoi studiază bioresonanța. Scanarea facială iToby este diferită. Nu-i așa? Folosește tehnologia noastră PPG. Caută asta. iToby sau fața acum cu camere și lucruri de genul acesta pot deveni mult mai detaliate. Practic, camera se uită sub pielea ta și observând schimbările tale subtile, micro și capabil să detecteze ritmul tău cardiac. Ai putea de asemenea să validezi asta punând un ceas Apple și făcând o scanare spațială. Asigură-te că calitatea este bună. Cu cât calitatea este mai precisă, cu atât informația va fi mai precisă. Așa că atunci când faci o scanare facială, vei vedea că sunt stele acolo sus. Vrei să te asiguri că sunt 3 stele sau mai multe, fiind detectate în timpul scanării? Bine, aceasta este calitatea scanării în timp ce îți faci fața, poți să te uiți la ceasul tău, Apple pornește-le pe amândouă. Bine să îți faci ritmul cardiac și să validezi asta. Bine, asigură-te că este precis. Am făcut asta de multe ori.
Deci acel ritm cardiac și toate acele alte informații. Acum cu tehnologia și AI și 500.000 de seturi de date diferite pe care le avem, am acumulat. Suntem capabili să luăm asta și să învățăm multe despre corpurile noastre, despre stresul nostru, din nou micromișcări pe care nici măcar nu le putem vedea cu ochiul liber și suntem capabili să detectăm asta, nu-i așa? Și astfel, din nou, fața este mai mult despre tipare de-a lungul timpului. Nu este atât de mult că mă scanez astăzi și aceasta este exact ca fața mea și aceasta este exact ce ar trebui să fac. Vreau să mă scanez, să mă concentrez pe problemă sau să urmez protocoalele, dar să acord cu adevărat atenție la ce spune asta în ultimele 6 luni, ce am învățat în ultimele 3 luni și astfel durează ceva timp. Să spun acea poveste și da, deci este puțin diferit, nu-i așa? Este cum răspunzi la viață, spre deosebire de cum răspunzi la frecvențele produselor. Deci da. Acum, Jona, vrei să spui ceva? Da, tocmai voiam să spun că aceasta este de fapt una dintre întrebările pe care mulți dintre clienții noștri le ridică și ne-au întrebat în mod special când am lansat pentru prima dată. Și mă bucur că cineva a întrebat și că abordezi acest subiect. Mulți dintre cei care întreabă vor să știe care este diferența sau există întotdeauna întrebarea dacă ar trebui să folosesc aceasta sau cealaltă și e grozav că explici diferența pentru că poți să le folosești pe amândouă deoarece arată lucruri diferite. Și întrebarea pe care aș avea-o pentru tine ar fi ca o ultimă întrebare, care ar fi un sfat pe care l-ai avea pentru abonații noștri în ceea ce privește scanarea facială. Când clienții lor îi întreabă, pentru că asta este o preocupare pe care mulți dintre clienții noștri ne-au adus-o, cum introducem conceptul de față, dacă au fost atât de obișnuiți cu GSR-ul. Și pentru că prima întrebare este bine, care este diferența, dar știți, ar trebui să folosesc doar aceasta sau pe cealaltă și astfel aceasta este o întrebare care apare des. Și am auzit asta. Îți mulțumesc că ai adus asta în discuție. Eu nu cred personal că având una este mai bună decât cealaltă, chiar nu cred, sunt doar diferite. Avându-le pe amândouă, cred că poți realiza mai multe. Este aproape ca având da, încerc să mă gândesc la unelte în trusa mea de scule. Cum am una care poate face ceva, am alta care completează asta, așa că acum pot face mai multe, nu pot să mă gândesc la o analogie. Pentru că mintea mea este peste tot, dar sunt diferite. Aș spune că răspunsul meu la asta ar fi că depinde de ceea ce cauți. Bine, aș pune o întrebare. Pentru că dacă folosești asta doar pentru tine și familia ta, ceea ce mulți dintre clienții noștri fac, surprinzător, unii dintre ei nu folosesc deloc, mi-au spus, pentru a-și construi afacerea. Dar sunt clienți și asta e grozav și doar vor să aibă asta. Oricine ar fi, sponsorul lor le trimite produsele sau comandă de la ei sau comandă online și sunt clienți și așa că depinde. Ce încerci să realizezi? Câți oameni sunt în familia ta? Știi că scannerul va realiza asta pentru tine. Și apoi scanarea feței ar realiza asta pentru tine, ceea ce am cam discutat. Dar să reiterez dacă este pentru sănătatea și bunăstarea ta, ceea ce din nou vorbești cu clienții tăi și vorbești cu ei. Deci acest lucru se referă la tine și la ei dacă te gândești să îți îmbunătățești sănătatea și bunăstarea. Ai câteva opțiuni pentru a face asta, nu-i așa? Ai multe opțiuni, dar vorbesc despre cu iTobi, ai ADN-ul nostru dacă locuiești în Statele Unite. ADN-ul este o modalitate de a stabili un punct de referință. Este ceea ce ești predispus să fii deficitar în. Bine, practic spune că vei fi mereu scăzut în cupru, așa că poate vrei să iei un supliment. Bine, du-te și fă asta. Și apoi există o modalitate de a evalua unde te afli de-a lungul călătoriei tale de viață, ceea ce se face prin analize de sânge sau diferite metode de a determina dacă ești scăzut în cupru. Funcționează asta?
Acesta este produsul nostru ADN, 80 de trăsături diferite. Este un produs grozav dacă locuiești în Statele Unite, iar la nivel internațional lucrăm cu o companie din Polonia, de fapt, care face analize de laborator bine pentru toți clienții internaționali. Asta este o poveste diferită, face lucruri diferite. Scanarea feței este ceva ce cred că o dată pe săptămână sau o dată pe lună este suficient. Bine, îți dai seama ce se întâmplă, cum funcționezi, dormi suficient, ești stresat. Care este nivelul tău de sânge? Știi cum este tensiunea ta arterială? Ai probleme cu ritmul cardiac? Uite, te uiți la tendințe. De aceea arătăm tendințe. Te uiți la tine și la cum funcționezi, ceea ce cred că este atât de important, mai ales pe măsură ce îmbătrânim. Acesta este un lucru foarte aplicabil pentru indivizii din domeniul sănătății, nu-i așa? Mai ales, știi, persoanele în vârstă care poate nu pot sta pe lucruri și cum sunt eu, știi? Știi, nu am mereu un manșon, nu pot sta pe ceva și să iau ceva și să-mi dau seama de toate acestea. Aceasta este o modalitate excelentă de a verifica cu tine însuți. Și cum răspunzi la viață? Nu cred că există ceva acolo chiar acum care este mai accesibil, mai ușor de utilizat, care te va ajuta să observi acele tipare de-a lungul timpului. Acum, dintr-un punct de vedere de afaceri, absolut necesar, cred, să le ai pe amândouă, pentru că poți trimite oamenilor scanări la distanță pentru a-i reangaja. Le poți oferi un cod QR. Ei pot merge să facă asta acolo sau un cod pe care îl pot scana singuri oricând doresc pe propriul telefon și apoi poți avea puncte de discuție cu ei și să îi urmărești de la distanță. Ar fi fost grozav să avem asta în timpul pandemiei, nu-i așa, dacă am fi avut scanarea facială. Deci, știi, ceva de genul acesta este atât de aplicabil dacă ai echipe care nu sunt foarte accesibile la distanță de condus. Dacă ai oameni de reangajat, este atât de ușor să le trimiți o scanare la distanță. Oameni buni, este uimitor. Bine, dacă ai din nou expoziții și dacă nu vrei să le oferi doar o scanare, ceea ce fac eu în timpul meu, știi, la evenimente le ofer un scan ITOVI gratuit, dar de asemenea, hei, iată un scan facial gratuit. Poți să mergi să faci asta mai târziu, bine? Ambele. Scannerul ITOVI este mai mult. Aș putea scana la fiecare 3 zile, în fiecare zi, pentru a vedea ce uleiuri să difuzez o dată pe săptămână, la aceeași oră. Din zi funcționează cel mai bine, la fel și cu scannerul facial. Și asta este ceva, deoarece poți avea mai multe verificări, cred, cu scannerul ITOVI. Și apoi când scanezi alte persoane o dată pe lună, scanează pentru linia ta descendentă sau prietenii tăi sau oricine căruia îi prezinți produsele, de asemenea funcționează o dată pe lună. Bine? Îi configurezi și apoi te întâlnești din nou cu ei în persoană acum. Îmi place lucrul în persoană dacă ai acea oportunitate de a-i face să experimenteze și să atingă și să simtă. Și asta are sens pentru oameni să aibă senzori care trimit. Ceva către mine și eu răspund, oamenii sunt obișnuiți cu asta. Acesta este un lucru distractiv și captivant de făcut în persoană. Deci este o experiență diferită și spunând, bine, iată la ce răspunzi. Iată cele mai bune 7 produse la care ai avut cea mai bună reacție în acest moment. Acum să ne uităm la voința emoțională și la sistemele corpului pe care încă nu le avem. În scanarea facială ITOVI. Și acum spui o poveste în sens emoțional, acordând atenție categoriei de top la care au avut cea mai bună reacție. Spui o poveste în sistemele corpului. Știi, este acordând atenție categoriei de top la care au avut cea mai bună reacție, astfel încât să poți pur și simplu să te așezi cu oamenii și să asculți și să te implici în acest sens în ambele cazuri. Ei descarcă aplicația ITOVI și au rapoartele lor în telefoane și au ceva de privit și sperăm îi atragi către produsele tale. Acum vorbesc foarte repede cu oamenii. Aș verifica probabil ritmurile mele cardiace puțin rapid acum. Dar, John, ce alte lucruri știi că pot răspunde la ce alte întrebări avem? Suntem cu siguranță peste timp, așa că nu am pe nimeni să plece când vrei. Dar îmi place să răspund la întrebări aici dacă oamenii le au. Așa că cred că întrebarea cea mai pusă este diferența pentru că mulți dintre noi oameni, chiar și cei care nu au avut un scanner GSRA, sunt familiarizați cu scannerul nostru, așa că aceasta a fost prima întrebare pe care o au.
Și apoi cred că ai răspuns la multe dintre lucrurile pe care oamenii le-au întrebat și când am lansat, așa că cred că ai acoperit o parte foarte bună din cu adevărat toate întrebările arzătoare, așa că da. Și da, bine, și trebuie să ne amintim că am avut 10 ani și jumătate, aproape 11 ani cu scannerul Itovi, construind rapoartele, știți, valorificând parteneriate și construind totul la fel cu ADN-ul. Am avut 5 ani cu asta. Am avut doar câteva luni. Ei bine, am dezvoltat scanarea facială Itovi de aproximativ un an. Dar doar câteva luni în mâinile oamenilor învățăm, vom itera mult mai rapid pentru a vă oferi un produs mai bun. Un raport mai bun și sperăm mai simplu. Acesta este, știți, o alternativă la ceea ce există deja, despre care am auzit că este cu siguranță mai complex, necesită mult pentru a înțelege. Încercăm să simplificăm totul și să vă oferim instrumentele de care aveți nevoie. Așa că, dacă nu aveți PDF-urile, trimiteți-ne un e-mail la support@itov.com. Suntem bucuroși să vi le trimitem și apreciez cu adevărat pe toată lumea de pe acest apel. Vă mulțumesc că v-ați alăturat și ne vedem peste câteva săptămâni. Vom face asta din nou, așa că rămâneți pe fază pentru a afla când vor fi lansate. De asemenea, dacă doriți să faceți parte din programul nostru de mesagerie, trimiteți un e-mail la support@itovi.com, astfel încât să vă putem trimite un mesaj dacă nu faceți parte din el. Și astfel veți primi un mesaj prin care puteți vedea întotdeauna orice promoții pe care le avem. Veți primi un mesaj, așa că trimiteți un e-mail la support@itovi.com și spuneți: hei, iată numărul meu de telefon mobil. Chiar dacă aveți doar WhatsApp, vă vom adăuga acolo, astfel încât să nu ratați nicio promoție, niciun webinar sau orice altceva. Oricum, sunteți minunați și ne vedem data viitoare. Vă mulțumesc!